Ok. Bună ziua! Bine ați venit la sediul Asociației Promolex, în care noi astăzi vom încerca să prezentăm constatările observatorilor noștri din teritoriu cu referire la desfășurarea campaniei electorale pentru circumscripția uninominală 38 Hâncești. Eu voi încerca foarte succint să prezint principalele constatări ale observatorilor din momentul stabilirii datei alegerilor de către Comisia Electorală Centrală la 27 decembrie 2019 și până în data de 11 martie 2020, cum s-a desfășurat toate evenimentele conectate la acest proces electoral. Un detaliu important și despre perioada de monitorizare financiară, ea nu se referă până la data de 11 martie 2020, ci doar până la data de 6 martie 2020, data la care a fost prezentat ultimul raport analizat, inclusiv de către Comisia Electorală Centrală, plasat pe pagina web a Comisiei Electorale Centrale, dar și analizat de către observatorii noștri. Misiunea destul de scurtă și mică, numeric, a Asociației Promolex, cu referire la monitorizarea procesului electoral din circumscripția uninominală 38 Hâncești, este susținută financiar de către Agenția SUA pentru Dezvoltare Internațională, USAID, în cadrul proiectului implementat de către Asociația Promolex, Democrație, Transparență și Responsabilitate. Misiunea noastră este, după cum am menționat, destul de mică ca număr. Avem o echipă centrală aici la nivelul sediului central a Asociației Promolex. Avem un observator pe termen lung care monitoriza procesul electoral din momentul începerii campaniei electorale, adică pe parcursul practic la o lună de zile. Și vom avea în ziua alegerilor două echipe mobile care vor monitoriza procesul electoral, inclusiv în incinta secțiilor de votare, pe parcursul zilei de 15 martie 2020. Câteva cuvinte despre contextul politic și, hai să zicem așa, juridic cu referire la desfășurarea acestui scrutin. În primul rând, trebuie să reamintim că acest scrutin are loc datorită faptului că fostul deputat ales pe circumscripție nominală Hâncești, domnul Botner, și-a depus mandatul de deputat în Parlament în favoarea mandatului de primar, câștigat în urma scrutinului din 3 noiembrie, turului 2 de scrutin, 3 noiembrie 2019. Mandatul său de primar a fost validat în data de 5 noiembrie 2019 și corespunzător, începând cu această dată, 5 noiembrie 2019, a început starea de incompatibilitate a dumnealui, el fiind nevoit să aleagă între două opțiuni, fie mandatul de deputat în Parlament, fie mandatul de primar în municipiul Hâncești. În data de 5 decembrie 2019, în ultima zi în care urma să fie soluționată incompatibilitatea, domnul Botner a depus o cerere de demisie din funcția de deputat în Parlamentul Republicii Moldova, alegând să-și continue activitatea în funcție de primar al municipiului Hâncești. În acest fel, din punctul nostru de vedere, anume la data de 5 decembrie 2019, începând cu data de 5 noiembrie 2019, autoritățile deja trebuiau să întreprindă măsuri pentru organizarea alegerilor parțiale noi în această circumscripție. Totuși, cu regret din punctul nostru de vedere, Parlamentul a luat act de decizia domnului Botner, la fel cu întârziere, tocmai la data de 20 decembrie și Comisia Electorală Centrală, tocmai la data de 27 decembrie 2019, a stabilit data alegerilor pentru circumscripția Hâncești, cu o depășire din punctul nostru de vedere cu cel puțin 10 zile. Adică din punctul nostru de vedere, alegerile pentru circumscripția uninominală 38 Hâncești urmau a fi organizate în intervalul 5 februarie 2020, 5 martie 2020.
La fel, legat de cadrul normativ și legislativ, trebuie să scoatem în evidență persistența incertitudinii în ceea ce privește raportarea cheltuielilor partidelor politice care nu sunt concurenți electorali, dar membrii acestor partide politice fac campanie în favoarea unor concurenți electorali înregistrați. Și totodată nu trebuie să trecem cu vederea faptul că în bugetul Comisiei Electorale Centrale nu au fost prevăzuți bani pentru alegerile parlamentare noi. În acest sens, organizarea acestui scrutin are loc efectiv din banii rezervați pentru alegerile prezidențiale. Corespunzător, administrația publică centrală, în speță guvernul, cel mai probabil, va trebui să vină cu rectificări bugetare, așa încât să fie suficiente resurse financiare, inclusiv pentru organizarea alegerilor prezidențiale. Câteva cuvinte despre și conectate la activitatea organelor electorale. Pentru organizarea acestui scrutin, Comisia Electorală Centrală a adoptat un număr destul de important de hotărâri, tocmai 43 de hotărâri. În mare parte ele se referă la aspecte de organizare a scrutinului, aspecte de raportare și transparență a activității financiare grupurilor de inițiativă, concurenților electorali, și, în general, cu referire la organizarea scrutinului. Au fost constituită, Consiliul Electoral de Circumscripțiune Nominală 38 Hâncești, care la rândul său a constituit 44 birouri electorale ale secțiilor de votare și, la fel, Comisia Electorală Centrală a decis acreditarea observatorilor. Aici trebuie să scoatem în evidență două aspecte, din punctul nostru de vedere importante. La nivelul Comisiei Electorale Centrale au fost acreditați 82 de observatori, dintre care 12 observatori internaționali, ceea ce denotă că interesul inclusiv actorilor internaționali pentru acest scrutin este destul de mare. La fel, aș fi vrut să atrag atenția la un aspect, din punctul nostru de vedere, destul de pozitiv, legat de faptul că inclusiv concurenții electorali, o bună parte din concurenții electorali înregistrați în cursă, au fost destul de activi în ceea ce privește acreditarea observatorilor pentru această circumscripție. În acest fel, cel puțin 4 concurenți electorali au acreditat câte cel puțin un observator în fiecare secție de votare, adică 44 de persoane, un număr suficient ca să delege câte un observator în fiecare secție de votare. Se pare că astfel de situații avem în premieră când concurenții electorali decid să delege observatori practic în fiecare secție de votare. Cu regret, nu putem spune același lucru despre persoanele de încredere, care, potrivit codului electoral, sunt primele persoane care ar trebui să facă agitație și campanie electorală pentru concurenții electorali. În acest fel, chiar dacă Comisia Electorală Centrală a permis câte 15 persoane să fie acreditate în calitate de persoane de încredere, doar 3 concurenți electorali au făcut uz de acest drept și au acreditat doar câte o persoană de încredere. La fel, aș vrea să atragem atenție la un aspect destul de important legat de sondajele de opinie, pentru că în perioada electorală sondajele de opinie urmează a fi efectuate doar cu informarea prealabilă a Comisiei Electorale Centrale. În context trebuie să subliniem că doar o singură asociație obștească, Asociația Sociologilor și Demografilor, a depus documentele corespunzătoare de informare la adresa Comisiei Electorale Centrale și cu regret am atestat situații în care o altă asociație obștească, AIDATA, a prezentat inclusiv rezultate ale sondajelor de opinie în perioada electorală fără a anunța corespunzător organele electorale. Legat de constituirea organelor electorale, trebuie să mai atragem atenția la câteva aspecte din punctul nostru de vedere importante. În mare parte, secțiile de votare au fost constituite în termen. Mici abateri legate de alegerea conducerii birourilor electorale, în proporție de
15% din numărul total de secții de votare, s-a încălcat procedura de alegere, adică nu prin vot deschis, dar închis. Și totodată am atestat un număr destul de mic de secții de votare închise la momentul vizitelor observatorilor noștri, adică doar 5% din secțiile de votare fiind închise în timpul orelor de lucru, adică programul de lucru, cer scuze. Acest lucru iarăși bucură, pentru că anterior noi atestam foarte multe secții de votare închise la momentul vizitelor observatorilor. Legat de accesibilitatea secțiilor de votare, avem o pată neagră din punctul nostru de vedere, pentru că, în primul rând, Consiliul Electoral de Circumscripție este inaccesibil pentru persoanele cu deficiențe locomotorii, spre exemplu. La fel, situația este comparabilă și la nivelul birourilor electorale, secțiilor de votare. Inaccesibile sunt 33 de secții de votare, doar 7 secții de votare sunt parțial accesibile și doar 4 secții de votare din 44 care sunt deschise în Fâncești sunt practic accesibile pentru persoanele cu anumite deficiențe locomotorii. Legat de desemnarea și înregistrarea concurenților electorali, câteva aspecte importante. În primul rând, trebuie să subliniem că au fost 8 pretendenți, 7 au fost înregistrați și 1 a renunțat să mai candideze, adică să depună documentele pentru înregistrarea în funcție de concurent electoral. La fel trebuie să remarcăm că se atestă o creștere practic cu 3 persoane a numărului de concurenți electorali comparativ cu scrutinul care a avut loc în luna februarie anului 2019. Câteva cuvinte despre contestații electorale. Practic, din punctul nostru de vedere, în acest scrutin, asta este o temă destul de sensibilă. Chiar dacă numărul de contestații depuse este destul de mic, o singură contestație a fost depusă la Consiliul Electoral de Circumscripție 38 și o contestație și o sesizare au fost depuse la Comisia Electorală Centrală. Mă voi referi în primul rând la contestația depusă la nivelul Consiliului Electoral de Circumscripție. Aici trebuie să atragem atenția că contestația a fost depusă de către reprezentantul sau concurentul electoral a Partidului Politic Șor împotriva Partidului Socialiștilor pentru aspecte de afișare în locuri a publicității electorale în locuri neautorizate și această sesizare, contestație a fost remisă în termenul organelor de poliție care urmează să se pronunțe. O situație mai interesantă este legată de sesizările și contestația depusă la nivelul Comisiei Electorale Centrale. Prima sesizare a fost depusă de către Partidul Liberal, reprezentantul concurentului electoral Partidul Liberal împotriva Partidului Șor. La acea etapă ei aveau doar statut de pretendenți, adică nu erau înregistrați oficial în cursa electorală, pentru că erau doar la etapa de colectare a semnăturilor, adică au contestat. Sesizarea a fost depusă în data de 3 februarie 2020 și viza 2 aspecte. Organizarea transportului gratuit pentru alegători, inclusiv sau în special din circumscripția uninominală 38, cu oferirea cadourilor electorale. Trebuie să atragem atenția că ambii pretendenți au fost înregistrați câteva zile mai târziu, adică la data de 7 februarie 2020 în calitate de concurenți electorali și această sesizare a fost înregistrată de către Comisia examinată, de către Comisia Electorală Centrală tocmai în data de 4 martie 2020, adică practic peste 3 săptămâni din momentul în care i-au obținut statutul de pretendenți. Ce vreau să atrag atenție prin această descriere a datelor este anume faptul că, cu regret, încă nu este foarte clar reglementată situația, hai să zicem așa, contestațiilor, sesizărilor depuse în perioada de colectare a semnăturilor, adică perioada până la care persoanele sau instituțiile
vor primi statutul de concurență electorală. Deci, asta este un lucru foarte important. Al doilea aspect ține de constatările deja Comisiei Electorale Centrale, pentru Comisia Electorală Centrală, prin hotărârea care a pronunțat, a constatat că Asociația Obștească pentru Orhei a utilizat transportul gratuit, adică a plătit transportul în favoarea concurentului electoral și aceste cheltuieli nu sunt declarate în fondul electoral al concurentului electoral, domnul Balinski, și la fel Comisia Electorală Centrală a solicitat anularea înregistrării concurentului electoral. Din punctul nostru de vedere, situația este un pic mai complicată din următoarele considerente. În primul rând, din punctul nostru de vedere, Comisia Electorală Centrală a extins obiectul sesizării, pentru că la etapa depunerii sesizării nu a fost solicitată nici anularea înregistrării concurentului electoral corespunzător, pentru că el nici nu avea statutul de concurent. Deci Comisia Electorală Centrală și-a extins obiectul sesizării. Cu regret, Comisia Electorală Centrală, comparativ cu cazuri similare din perioadele electorale precedente, nu s-a expus asupra calității autorului, pentru că ei aveau doar calitate de pretendent și anterior au fost atestate multiple cazuri când Comisia Electorală Centrală practic respingea aceste sau remitea lăsa fără examinare astfel de situații. În ceea ce privește a treia problemă pe care o vedem noi considerăm că acțiunile sesizate de către reprezentantul Partidului Liberal au fost desfășurate în data de 1 februarie, când concurentul Balinski încă nu era înregistrat în campania electorală, având doar statut de grup de inițiative, iar constatarea de facto sau sancțiunea a fost aplicată pentru utilizarea a fondurilor financiare și materiale nedeclarate de către concurent și, în acest fel, fiind solicitată anularea înregistrării. La fel, din punctul nostru de vedere, se pare stranie de ce lipsesc concluziile Comisiei Electorale Centrale privind desfășurarea agitației electorale înainte de începerea campaniei electorale, pentru că până la urmă asta au fost anumite fapte deja semnalate, însă pe ele Comisia Electorală Centrală nu s-a expus. Și destul de grav este că, examinând această sesizare, Comisia Electorală Centrală a pus la bază anumite constatări dintr-un proiect de hotărâre, mai bine zis, pentru că următorul subiect pe ordine de zi era deja constatarea anumitor fapte legate de această contestare. Respectiv, noi atragem atenția încă o dată și, pe de o parte, salutăm deschiderea sau inițiativa Comisiei Electorale Centrale de a fi destul de activă în examinarea contestațiilor sau anumitor încălcări admise de concurenție electorale. Totuși, din punctul nostru de vedere, ea trebuie să se axeze strict pe procedurile care sunt prevăzute de lege. În același sens, noi încă o dată atragem atenție și eu reiterez acest lucru, că din perspectiva examinării și soluționării contestațiilor trebuie neapărat extinsă perioada, inclusiv pe aspectele de colectare a semnăturilor. A doua situație sau a doua contestație depusă la Comisia Electorală Centrală vizează o sesizare, o contestație depusă de către Partidul Politic Șor împotriva reprezentantului Partidului Socialiștilor. Și aici vedem, de altfel, la fel o abordare destul de stranie, pentru că s-au pretins acțiuni de utilizarea resurselor administrative în campania electorală și coruperea alegătorilor prin faptul că a fost utilizat sediul Casei de Cultură, a fost prezent primarul localității
simpatizant al concurentului electoral, care în timpul orelor de lucru a făcut agitație electorală. Cu regret, pe acest aspect, Comisia Electorală Centrală a evitat să se expună, a constatat doar faptul că utilizarea Casei de Cultură nu reprezintă utilizarea de resurse administrative. În schimb, partea de corupere a alegătorilor prin acordarea serviciilor de asistență medicală gratuită pentru locuitorii Comunei Unești, Comisia Electorală Centrală se pare că a ales o cale de tergiversare, pentru că, contrar competenței materiale, această situație a fost trimisă spre examinare Inspectoratului de Poliție Orhei, chiar dacă competența materială pentru examinarea unor astfel de fapte aparține Procuraturii Anticorupție și ei au expediat inițial la poliția, Hâncești, nu Orhei, au expediat la poliție. Inspectoratul de Poliție s-a pronunțat și a zis că nu există elemente constitutive ale infracțiunii și respectiv au lăsat practic această situație, informând Comisia Electorală Centrală în acest sens. Și doar după ce au primit răspunsul negativ al Inspectoratului de Poliție Hâncești, Comisia Electorală Centrală, deja în conformitate cu competențele materiale, a expediat această sesizare repetat în adresa deja Procuraturii Anticorupție. Vom vedea care va fi soluția dispusă de către Procuratura Anticorupție, dar este destul de straniu acest ping-pong atunci când este din start clar care sunt competențele și de ce Comisia Electorală Centrală a ales să facă aceste proceduri. Deci, noi reiterăm că ne pare bine că Comisia Electorală Centrală este destul de activă în soluționarea contestațiilor, dar totuși, din punctul nostru de vedere, trebuie să prevaleze aspectele procedurale. Dar și pe alocuri practicele anterioare, pentru că altfel Comisia Electorală Centrală poate să fie acuzată inclusiv de partizanat politic sau de utilizarea prerogativelor sale pe care le are în conformitate cu prevederile codului electoral, selectiv, doar în detrimentul unor concurenți electorali. Legat de listele electorale, câteva aspecte importante din punctul nostru de vedere. Aici trebuie să atragem atenția la faptul că în listele electorale pentru circumscripția uninominală Hâncești, comparativ cu scrutinul din 24 februarie 2019, sunt înregistrați mai puțini alegători, cu 493 de persoane. Adică dacă la scrutinul din iarna anului 2019 au fost înregistrați 61.728 de alegători, acum avem înregistrați 61.235 de alegători. Noi am atestat transmiterea cu întârziere de maxim 2 zile a listelor electorale în adresa secțiilor de votare, în cel puțin 16 secții de votare, adică ceea ce constituie cam 37% din total. Dar, la fel, destul de interesant din punctul nostru de vedere, este o creștere a numărului de înregistrări, înștiințări, cer scuze, comparativ cu iarna anului 2019, de modificarea reședinței sau domiciliului. Noi am vorbit din nenumărate ori de acest proces pe care îl numim convențional migrația artificială a alegătorilor. Eu cred că aici, sau în special atunci când merge vorba de alegeri în circumscripții uninominale, acest fenomen este destul de sensibil, în special în situația în care eventualul scor va fi destul de, distanța dintre concurenți va fi destul de mică și comparabil cu numărul de înștiințări sau de persoane care și-au schimbat domiciliul sau reședința în perioada electorală. Din acest punct de vedere, noi reiterăm recomandarea noastră prin care am zis că trebuie să fie instituit un termen limită la care, chiar dacă cetățenii își modifică domiciliul sau reședința în perioada electorală, să nu poată obține dreptul de vot, în acest fel să nu influențeze artificial rezultatele scrutinului într-o anumită circumscripție uninominală. Legat de prestația concurenților electorali, putem să zicem că ei au fost destul de activi în promovarea imaginii sale. Observatorul Promolex
a atestat cel puțin 164 activități de campanie. În mare parte este vorba de utilizarea afișajului electoral și întâlnirilor cu alegătorii. Deci, din total, de aceste 164 de activități, 44% se referă la publicitate și afișaj electoral și 30% de cazuri întâlniri cu alegătorii, în special se atestă o creștere din punctul nostru de vedere a cazurilor de întâlniri cu alegătorii, de campanii din ușă în ușă. Cu regret, noi am atestat cel puțin două situații în care putem să zicem că se pare lansarea sau începerea campaniei electorale înainte de termen. Sunt două cazuri din punctul nostru de vedere. În primul rând este vorba de domnul Balinski de la Partidul Șor, care la 1 februarie 2020 și-a permis să vină cu anumite afirmații care pot fi calificate ca agitație electorală. Și a doua situație este conectată la candidatul independent Cobzac, fiind formulată de către reprezentanții Partidului Platformă Demnitate și Adevăr în data de 9 februarie 2020, fiind transmise publicului mesaj de susținere în favoarea acestei persoane, chiar dacă încă startul campaniei nu era oficial dat. O situație problematică din punctul nostru de vedere, care trebuie să fie soluționată inclusiv sau poate în special prin modificarea actelor normative, se referă la drepturile prevăzute sau garantate de articolul 52 alineat 1 pentru majoritatea populației Republicii Moldova, inclusiv a partidelor politice, dar aici trebuie să facem o remarcă foarte importantă, că noi avem situații în care anumiți concurenți electorali sunt susținuți efectiv în campanie de către reprezentanți, membri ai partidelor politice care nu sunt înregistrați în cursul electoral. În acest fel, noi avem o situație în care nu știm cum și de unde au fost folosite resurse financiare pentru aceste activități de susținere, în special atunci când ele lipsesc în rapoartele financiare depuse de concurentul electoral efectiv. S-ar putea ca aceste cheltuieli să apară în rapoartele efective anuale sau bianuale ale partidelor politice, dar acest lucru cel mai probabil va apărea cu mult timp după ce se va încheia campania electorală și vor fi anunțate rezultatele alegerilor. De ce atragem atenție la acest subiect acum? Pentru că suntem într-un an electoral, urmează în toamnă să avem alegeri prezidențiale și astfel de situații pot avea un impact social și politic mult mai major în cazul alegerilor prezidențiale, comparativ cu această situație care se atestă la nivelul circumscripției uninominale Hâncești. Evident, este vorba de implicarea partidelor Platformă Demnitate și Adevăr și Partidul Unității Naționale în susținerea concurentului electoral, candidatului independent, domnului Cobzac. La fel, trebuie să atragem atenția că inclusiv din aceste activități de campanie sunt anumite cazuri care la limită pot fi calificate ca fiind cu încălcarea prevederilor codului electoral. Aici putem vorbi despre cazuri în care este utilizată imaginea autorității publice, simboluri istorice sau naționale în campania electorală. Noi reiterăm faptul că, din punctul nostru de vedere, aceste norme ar trebui revizuite, în special în ceea ce privește interdicțiile acestea ar trebui să fie revizuite, în special în ceea ce privește, de exemplu, utilizarea imnului de stat în lansare în campanie. Deci, tehnic vorbind, el este interzis de lege, practic vorbind, o bună parte din concurenții electorale au încercat să facă uz de aceste simboluri statale. La fel, nu este clar și noi reiterăm acest lucru de fiecare dată, la fiecare scrutin, cu regret, dar nu sunt
soluționate aceste probleme din punct de vedere normativ în ceea ce privește implicarea instituției, spre exemplu, prezidențiale ca factor administrativ în susținerea concurentului electoral. Deci e vorba de implicarea instituției prezidențiale în raport cu fundații de caritate în favoarea aparentă a concurentului electoral susținut de ei. Și cu regret avem cel puțin un caz atestat de PR negru. E vorba de mesaje destul de sensibile oferite spațiului public pentru sau împotriva concurentului electoral desemnat de Partidul Socialiștilor, domnul Gățcan Ștefan. Și câteva aspecte pe scurt despre finanțarea campaniei electorale. Aici trebuie să reiterăm faptul că, din punctul nostru de vedere, este destul de grav că în bugetul Comisiei Electorale Centrale nu au fost prevăzuți bani pentru eventuale alegeri parlamentare noi în anumite circumscripții electorale și suntem în situația în care să fie utilizate resurse financiare care sunt destinate efectiv alegerilor prezidențiale. Și suntem în situația în care vor fi necesare, cel mai probabil, rectificări bugetare. În al doilea rând, noi trebuie să atragem atenția la faptul că bună parte din concurenții electorali au prezentat tardiv rapoartele financiare în adresa organelor electorale. În special este vorba de candidatul independent Cubzac, care a avut depășirea termenului și cu peste 20 de zile de prezentarea raportului financiar, timp în care, cu regret, nici autoritatea electorală nu a intervenit, dar situații mai scurte, de prezentare tardivă, dar mai scurte, au fost admise și de către concurenții desemnați de Partidul Șor și Partidul Acțiune și Solidaritate. Legat de bugetul total de campanie până la data de 6 martie 2020, subliniez acest lucru, venituri totale au fost colectate de către toți concurenții electorali de peste 1 milion de lei, adică mai exact 1.037.626 de lei și au fost suportate cheltuieli raportate oficial de 828.703 lei. Dacă este să ne uităm pe structura veniturilor, putem vedea că majoritatea dintre acestea sunt subvenții de la bugetul de stat, 576.961 de lei, 380.530 donații din partea persoanelor fizice și 50.000 donații din partea persoanelor fizice, probabil, prin intermediul contului partidului care a desemnat concurentul electoral, fiind vorba de Partidul Acțiune și Solidaritate. Aici trebuie să subliniem că noi anterior am atras atenția la acest subiect, că s-ar putea ca anume prin această schemă, prin această modalitate să fie ascunsă identitatea de facto a donatorilor atunci când se transferă bani în bugetul partidului politic și după care se transferă în fondul fond electoral. Și al doilea aspect pozitiv de această dată este creșterea, din punctul nostru de vedere, a cazurilor de donații materiale, adică suport nematerial, efectiv, în favoarea campaniei concurenților electorale, fiind vorba de raportarea inclusiv a vestimentației, bluzelor sau cu simbolica partidelor politice care au fost cheltuite sau procurate anterior începerii campaniei electorale de către partide și sunt utilizate de către partide. Înregistrarea corespunzătoare a muncii voluntarilor, înregistrarea corespunzătoare a cheltuielilor de transport cu titlu gratuit oferit de către anumite persoane în interesul concurențelor electorale. Deci, practic, avem peste 31.000 de lei raportați ca fiind donații materiale.
Dacă o să ne uităm pe structura cheltuielilor, o să vedem că majoritatea cheltuielilor tradițional sunt pentru publicitate și pentru materiale de agitație electorală. Deci 80%, peste 80%, 81% mai exact, au fost cheltuiți bani anume pentru publicitate. Totuși, cu regret, observatorii noștri au atestat cazuri în care concurenții electorali nu sunt onești în raportarea cheltuielilor suportate efectiv pentru desfășurarea campaniei electorale. În special este vorba de cheltuielile vizibile, spre exemplu pentru transport. Noi îi vedem cu automobile parcurgând distanțe destul de lungi din localitate în localitate pentru a desfășura campania electorală, dar cu regret cheltuieli zero pentru transport. Dacă să facem un top al cheltuielilor nedeclarate, din punctul nostru de vedere, cele mai multe cheltuieli nedeclarate le-au avut Partidul Socialiștilor din Republica Moldova, 77.544 lei, blocul electoral Unirea, în jur de, sau peste 10.000 de lei, domnul Cobzac, candidat independent, peste 15.000 de lei, Partidul Politic Șor, peste 1.400 de lei și Partidul Democrat, peste 620 lei, cheltuieli estimate de către noi ca fiind nedeclarate. Cam astea sunt principalele constatări cu referire la desfășurarea campaniei pentru alegerile din circumscripția uninominală 38. Aici trebuie să atrag atenția și la faptul că inclusiv noi, ca asociație, am organizat în parteneriat cu postul public de televiziune și cu Radio-ul Național dezbateri publice electorale. Dezbateri publice au fost organizate inclusiv la alte posturi TV, ceea ce este destul de bine, și activități de informare a alegătorilor și instruirea funcționarilor electorale au fost efectuate de către Centrul de Instruire Continuă în domeniul electoral. Activități de informare a alegătorilor, la fel, au fost desfășurate inclusiv de către Asociația ADEPT, care, la fel ca și Asociația Promolex, este membra Coaliției pentru Alegeri Libere și Corecte. Cam astea au fost principalele constatări ale noastre. Reiterez faptul că în ziua alegerilor noi vom avea doar 2 echipe mobile care vor merge în secțiile de votare și vor urmări desfășurarea procesului electoral în circumscripția uninominală 38 Hâncești. Astea fiind spuse, eu vă mulțumesc mult pentru atenție. În situația în care nu sunt întrebări, eu cred că după ziua scrutinului noi vom reveni cu un comunicat scurt bazat pe constatările observatorilor noștri din ziua alegerilor. Mulțumesc mult! O zi bună!